Bine v-am regăsit, dragii mei, pe cei din Zodia Scorpion. Haideți să facem etalarea pentru 1-16 noiembrie 2020, să vedem ce vă așteaptă în această perioadă. Haideți să începem cu energia voastră. Țin să precizez că acest video este valabil și pentru cei care aveți ascendent, descendent în Scorpion, Lună, Marte, Venus, nodul Nord, nodul Sud. Asta puteți verifica printr-o astrogramă. Să vedem energia celor din Zodia Scorpion 1-16 noiembrie 2020. Ok, faimă, stagnare și mândrie. Cel care spune povești. Așa se numește această carte. Bun. Este energia voastră, dar poate fi și energia ce vă înconjoară. Aici este vorba de faimă, dar în același timp de stagnare și de mândrie. Și clar vorbim per total de o persoană cu foarte mult egoism. Sau o persoană care este prea, ca să spun așa, stau să găsesc cuvântul potrivit. Nu are nici, este tot timpul alb sau negru. Nu există gri. Iar această carte spune că trebuie să existe și un pic de gri. Cineva este prea brutal să taie aici absolut totul. Cineva stagnează datorită mândriei, ca să spun așa. Dar mai poate însemna pentru unii dintre voi că vă doriți foarte mult recunoaștere publică. Nu, ceva e în regulă cu cartea asta, nu pot să spun lucruri pozitive despre ea, ok? Cineva aici trebuie să schimbe atitudinea. Și no offense, cineva trebuie să schimbe atitudinea aici. Că este cineva din jurul vostru sau că este vorba de voi. Cineva se impune prea mult și taie prea repede. De exemplu, vă dau un exemplu, dacă cineva vrea să vă abordeze sau cineva vă place sau încearcă să fie cu voi sau eu tăiați din prima, parcă nu-i dați nicio șansă să vorbească sau poate este vorba despre faptul că judecați pe cineva prea aspru. Haideți să vedem, Scorpion, 1-16 noiembrie 2020. Ce vă așteaptă pe cei din Zodia Scorpion în perioada 1-16 noiembrie 2020? Haideți să vedem despre ce e vorba. Este vorba de o suferință foarte mare și de experiențe prin care ați trecut destul de urâte sau experiența de acum, ok? Poate a apărut o a treia persoană în peisaj sau poate pur și simplu voi nu sunteți deciși să mă întorc în trecut, să merg, să depun efort într-o relație sau să plec. Stau pe loc, plec, ce fac? Să dau o șansă cuiva, să nu dau o șansă cuiva, exact asta este energia voastră. Este cineva aici din Gemeni, Balanță, Vărsător, care vă urmărește, poate fi din trecutul vostru, ok? Care vă regretă, poate fi Taur Berbec, sau poate fi Taur Împăratul, poate să fie reprezentat de voi având energia asta, ok? Cineva aici vă urmărește și este foarte încăpățânat în același timp, dar simt, o să fac clarificarea ca să mă lămuresc. Aici eu simt o energie de încăpățânare. Dacă și voi sunteți încăpățânați, înseamnă că și persoana cu care aveți de-a face este la fel ca și voi. V-ați indus în eroare unul pe celălalt în ultimul hal încât nici nu mai știți ce să mai faceți, de unde să mai luați, cum să... Chiar dacă sunteți despărțiți de persoana asta, dacă unul dintre voi a greșit și văd aici o energie mai tânără, poate să fie o persoană mai tânără decât voi, că alții dintre voi puteți să aveți două persoane și de-aia există doi de săbi. Între o persoană care este prezentă în viața voastră mai tânără sau poate voi sunteți mai tineri decât această persoană, ok? Și între o persoană din trecut. Asta este indecizia voastră. Dacă este vorba doar de o persoană per total și nu sunt două energii, înseamnă că nu știți ce decizie să luați.
Dacă aveți o relație și sugrumați prea mult pe cineva, ca să spun așa, sau îl scoateți prea mult la tablă, trebuie să știți că persoana asta vă iubește. Vă iubește cu adevărat. Numai că prea îi tăiați craca de sub picioare. Sunt argumente, nu pentru toată lumea, ok? Dar argumente nefondate sau lucruri care nu au relevanță. Vă legați de mici lucruri care nu au, exact mici șase de cupe, mici lucruri care nu au importanță, poate de la locul de muncă, poate discuții în familie, poate fi vorba și de discuții în familie sau în căsnicia voastră. Mă duc în colțul meu și mă supăr și nu mai vorbesc cu celălalt. Celălalt vine cu cupa și hai, te rog frumos, hai să ne împăcăm. Nu, nu, nu vreau să aud de tine. Ok. Deci asta este energia. Doi de săbi. Haideți să vedem cine e doi de săbi. Poate fi și un săgetător, ok? Sau voi să aveți ascendent de săgetător. Doi de săbi. Doi de săbi și șapte de săbi. Asta îmi trebuie o clarificare. Exact ce am spus. Ce fac? Mă întorc în trecut sau merg înainte? Ce fac? Mă mai uit în partea asta sau merg înainte? Sau îi mai dau o șansă acestei persoane cu care am avut o relație? Sau nu? Persoana asta, la rândul lui sau la rândul ei, se uită către voi și vă urmărește. Ce face persoana asta? Pleacă să mă duc după ea sau să stau pe loc? Șapte de săbi. Este clar o persoană cu care ați terminat relația. Poate fi energia voastră care încearcă să-și asculte intuiția, dar în același timp poate să aibă legătură cu trecutul și să fie vorba despre. Asta e cartea voastră, ce să spun. Ok, asta să știți că este valabilă și pentru doamnele, în special cu luna în scorpion. Și să nu credeți că, Doamne ferește, râde de voi, râdem de situație. Facem haz de necaz. Dar eu nu văd niciun necaz, sinceră să fiu, pentru că persoanele astea sau persoana asta vă iubește. Există iubire. Ok. Deci voi, scorpionul, se uită în trecut. Voi vă uitați în trecut. Ia să vedem ce e cu regele ăsta de săbii. Ce vrea el? Regele ăsta care o să vă trimită comunicare, ok, care este un, poate fi și gemeni, am spus gemeni, balanță vărsător, vrea sau ai să aibă ascendent sau descendent, vrea să se împace gemeni. Exact, vărsător. Vrea să vă trimită o cupă cu dragoste, cu scuze dacă v-a supărat. Poate chiar v-a supărat persoana asta în trecut. Poate chiar vă urmărește la locul de muncă, poate sunteți persoane publice și persoana asta nu știe cum să vă abordeze, poate vă mai curtează încă cineva mai tânăr. Iar persoana asta din trecut își dorește să revină. Și poate asta este și stagnarea voastră. Ce fac? Mă întorc în trecut sau mă duc către energia asta? Ce fac? Și faimă, poate să fie că sunteți persoane publice aici. Și cumva nu știți cum să vă împărțiți, parcă aveți foarte mult de muncă, poate. E ceva și spiritual aici, e ceva ce ține și de cultură, e ceva parcă moșteniți treaba asta cu, poate aveți, ați avut părinte, bunic, cineva din zodia Scorpion și moșteniți comportamentul acestei persoane. Doamne, nu vine cuvântul ăla. Ceva de nemișcat. Nu vă mișcă nimic. Paș de săbii. Pași de săbii. Este o împăcare pe care și-o dorește cineva, poate din rac cu voi, sau gemeni, sau vărsător, balanță. Poate fi și pești, pentru că avem, dar ceva aici stagnează. Vreau să vă șase de săbii. Că totuși persoana asta vine către voi. Șase de săbii. Poate aveți ascendent în leu sau sunteți lei aici cu luna în scorpion sau cu ascendent în scorpion, ok? Sau inversul. Da, ați fost trădați în trecut. Din câte văd, persoana asta părăsește pe cineva sau a terminat o relație cu cineva și tocmai poate asta este intuiția care vă spune să vă mai uitați în urmă pentru lucrul ăsta. Ok? Pentru că persoana asta totuși
ce și-a făcut, și-a făcut cu mâna lui sau cu mâna ei. V-a făcut și pe voi să suferiți, dar s-a făcut și pe el sau pe ea. Și acum, cred că simțiți energetic sau spiritual că persoana asta este în apropierea voastră, se apropie și tocmai de aia nu vreți să dați o șansă al cuiva. M-am prins. Ok. Vreau să văd pajul de cupe, pentru că mai avem o persoană aici care își dorește tare mult să fie cu voi. Pajul de cupe. O persoană iubitoare, o persoană care vă manifestă. Este o a treia energie. Deci clar este o a treia energie. Am spus că aveți aici ascendent în leu, berbec, săgetător sau invers, ok? Deci aici sunt două situații. Deci voi vreți și ați iubit pe cineva foarte mult în trecutul vostru, o energie care cumva s-a purtat foarte rece cu voi. Ok? Acum simțiți că stagnați. În momentul ăsta când eu spun asta și în perioada care urmează, dar este o senzație pentru că intuiția voastră vorbește, pentru că este o perioadă foarte spirituală pentru voi, puternică, cu un, ca să spun așa, un impact foarte puternic asupra voastră, că persoana din trecut ar fi, poate mă sunteți de 6 luni despărțiți, 6 ani, poate 8 luni, 4 luni, poate ani, simțiți că perioada asta, persoana asta se apropie, că a terminat o relație cu cineva. Și practic este adevărat, pentru că persoana asta chiar vine către voi, ok? Și dorește să se împace cu voi. Însă mai există o energie în viața voastră sau urmează să cunoașteți în perioada asta, dar eu cred că există. Este o persoană mai tânără, dar culmea o persoană mult prea, care încearcă să vă domine mult prea tare. Și nu știți cum să abordați. Parcă ați aștepta să vedeți dacă primiți și vreun semn din partea trecutului. Ați vrea să vă uitați către persoana asta care vă vrea din toată inima? Trebuie să mă lămuresc, trebuie să mă lămuresc. Hierofantul. Hierofantul. Este o justiție care trebuie făcută aici, ok? Fiți atenți. Este o justiție. Justiția cu de săbii mai poate să-mi spune despre, mai poate să-mi vorbească despre un proces. Despre un divorț, despre închisoare, despre o problemă pe partea asta sau despre faptul că sunteți bine înrădăcinați sau cineva e bine înrădăcinat în proaste obiceiuri din trecut sau în... am văzut asta în familie, înseamnă că așa trebuie să fie exact identic, fără nicio virgulă. Ok? Poate despre asta să vorbească și 8 de cupe reprezintă, îmi las mândria, orgoliu și toată mentalitatea asta bine, bine rădăcinată, asta era cuvântul pe care vreau să-l zic, ok? O las în urmă. 8 de cupe. 8 de cupe. Și poate să reprezinte și energia voastră și energia persoanei în trecut care a făcut asta cu voi și lasă asta în urmă. Pentru că aveți cumva energii similare. Da, și veți primi vești de la această persoană. Și parcă ați suferit atât de mult din cauza asta și din cauza gândirii voastre, dar și din cauza persoanei din trecut. Haideți să vedem, acum vreau să întreb, persoana asta, regele de săbii, din trecutul vostru, vă caută cu adevărat? Persoana asta are o mare povară și este frică să nu fie refuzată de voi. Parcă vă și aude răspunsul, nu, nu, stai acolo. Ok, persoana asta, da, intuiția voastră vă spune corect, persoana asta se gândește la voi și vrea să se împace cu voi, justiția. Exact, persoana asta a avut aceeași problemă ca și voi. Ce o să vă spună persoana în trecut? Ce și-a învățat toate lecțiile? Că ați avut dreptate, ok? Că vrea să facă dreptate, că îi pare rău că a fost atât de și el la rândul lui sau ei. S-a ținut tare de acele rădăcini ca să nu schimbe. Nu, eu am dreptate în tot. Ok? Deci sunt niște energii similare aici. Dar nu știu ce să faceți cu persoana asta nouă. Ce răspuns va primi de la voi persoana asta din trecut? Parcă și văd. Carul, 3 de monede și fraierul. Ce răspuns? Aoleu, știam eu. Ok, hai să ne batem.
Aici va fi o bătălie întreagă. Ai fost cu a treia persoană. Ce ai căutat cu persoana asta? Și acum te întorci înapoi să spui lucrurile astea. Bătălie, revoltă. Ce a răspuns la mai bine persoana din trecut de la voi? Exact. Poate cineva din pești. Dar răspunsul este unul clar. Nu fac nicio mișcare către tine. Pentru că persoana asta inițiază contactul. Ce răspuns va primi persoana în trecut de la voi? Simțiți totuși că n-ați încheiat situația acolo, ok? Simțiți că situația nu este încheiată. Vă spune bine intuiția ce vă spune. Vă spune bine intuiția. Poate aveți de a face cu o zodie de apă ca și voi. Dar intuiția voastră vă vorbește bine că situația nu s-a încheiat complet acolo. De ce are persoana din trecut povara asta cu 10 de vâte față de voi? Pentru că știa foarte bine că era cu altcineva sau voi v-ați găsit între timp pe altcineva. 2 de monede. Vreau 2 de monede. Era ceva ascuns, 2 de monede. Ok? 2 de monede, o relație ascunsă. O relație toxică, o relație karmică. Poate persoana asta va părăsi și a început o relație cu un... cu diavolul. O relație karmică. Poate asta i-a fost și învățătura de minte și, practic, lecția pe care trebuia să o învețe sau lecțiile. Va fi o alegere dificilă la voi aici. Pentru că persoana asta vine și spune, îmi pare rău că n-am știut să apreciez momentul când am fost cu tine, iar acum, practic, nu știu dacă tu o să mă mai vrei. Voi, în același timp, ok, renunțați la atitudinea asta de nu există gri. Dar parcă tot este dificil să vă gândiți la o împăcare cu această persoană după ce a făcut. Totuși e destul de dificil. Mai ales că aveți și altă persoană în peisaj aici. De ce vă urmărește copajul de săbii? Să nu cumva să faceți prostioare prin alte părți, ok? Pentru că manifestați o altă energie în viața voastră, de ce vă urmărește copajul de săbii? V-am spus că sunteți aici sau poate chiar voi aveți de-a face cu o energie de foc. Cu leu berbec săgetător. Ok? Vă urmărește pentru că poate v-ați găsit pe cineva din zodia asta. Sau vă urmărește pentru că... sau poate voi urmăriți persoana asta să nu mai aibă de-a face cu cineva din trecut. Dar asta e energia voastră. Ia să vedem ce urmăriți voi în legătură cu regina de monede. De monede, Doamne. În legătură cu regina de pute. Nu, asta e energia voastră, clar. Vreți să vă împăcați cu femeia asta. Sau cu bărbatul ăsta, poate fi și bărbat. Vreți. Pentru că avem cavalerul de săbi și judecata. Cineva se duce tare să se împace. Ce se vrea cu regina de bâte? Ce vreți voi cu regina de bâte? Nou început, claritate, să spuneți adevărul. Ori dacă voi sunteți regina de bute și aveți ascendent în scorpion, descendent sau luna, sau inversul, practic persoana asta vă urmărește și vrea să aibă claritate în privința voastră că nu aveți un nou început cu altcineva sau că vă mai poate avea înapoi. Ok? Că nu v-a pierdut definitiv. Asta este dorința acestei persoane. Și tot îmi cade steaua la baza etalelor. Cineva aici visează foarte mult la împăcarea asta și cineva aici este dat peste cap complet. Un rege de bute nu e același cu regina de bute. Este probabil persoana nouă din viața voastră care poate fi zodie de foc sau vărsător, care tot așteaptă să luați o decizie. Ok? Am zis bine la început ca peste două persoane. Am zis bine. Okay, vreau să știu și ce decizie veți lua în privința persoanei din trecut. Doi de săbii.
Regele de cupe invers. Dacă este o zodie de apă sau dacă voi sunteți cei din Scorpion, ce decizie veți lua în privința persoanei din trecut? Ok. Bătălie, povară. Îl lăsați cu povara lui acolo. Ok. De ce alegeți 5 de bâte? De ce alegeți 5 de bâte? Nu vreți să comunicați cu persoana asta. Nu vreți. 3 de cupe. Pentru că a apărut persoana nouă în viața voastră și pentru că considerați că merită mai mult atenția voastră și pentru că vă iubește cu adevărat. Și pentru că persoana asta cândva a plecat pentru altcineva. Hai să spunem și de ce nu vreți să comunicați. Pentru că l-ați lăsat în urmă sau ați lăsat în urmă. Ok. 3 de cupe. Vreau să știu cine e 3 de cupe pentru voi. Și ne văzusem mai devreme. Bărbatul acela din zodie de foc. Care vă așteaptă cupa de dragoste. Cine-i 3 de cupe? Cineva care nu vrea să vă piardă? 3 de cupe? Cineva care pur și simplu doarme noaptea de ochiul vostru? 3 de cupe? Cine-i 3 de cupe care nu vrea să fie abandonat? 3 de cupe? E un săgetător, poate? 3 de cupe? Cine-i 3 de cupe pentru voi cei din zodia Scorpion? Un leu? Ok. Persoana asta nouă din viața voastră, ia uitați puțin. Vedeți cum sunt astea două persoane? Una are mâna la ochi. Ce o să aleagă? Ce o să aleagă? Sper să mă aleagă pe mine. Sper să mă aleagă pe mine. Și cealaltă se uită cu bucurie. Cea de aici se bucură. Sper să mă aleagă pe mine. Cea de aici este îngrijorată. Oh, nu, o să aleagă ce e potrivit. Cam așa este persoana voastră din trecut și persoana din prezent, mă scuzați, și care își face griji și spune că nu o să-l alegeți pe el. Asta este, sau pe ea, persoana din prezent. Ok, voi știți mai bine situația. Ia să vedem ce alegeți cu persoana din prezent sau pe care o veți cunoaște. Hai că alegeți bine. Alegeți să vă dați frâul liber sentimentelor, alegeți că este... Alegeți și simțiți că este o alegere bună pentru voi și vă duceți către persoana asta. Ce alegeți cu persoana? Alegeți să vă întemeiați o relație serioasă. Alegeți să renunțați la, mulți dintre voi, o căsnicie pentru persoana asta. Dar mulți dintre voi alegeți să puneți capăt unei situații care a fost în trecut și nu-și mai are rostul de cea despre care vorbeam aici, chiar dacă persoana asta revine. Pentru că vreți să vă construiți ceva serios cu persoana din prezent. Ce mai alegeți? Persoana din prezent. Exact cum am spus. Un pas în față, doi înapoi. Un pas în față, doi înapoi. Dar o să aveți puterea să faceți, să vă stabilizați pe o energie, ca să spun așa. Bun. Foarte încordată etalarea. Atât am avut pentru voi... cei din zodia Scorpion pentru perioada 1-16 noiembrie 2020. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un like, să dați un share. Eu vă pup și vă aștept la un nou video.